care doriți să veniți în Danemarca, acest video este pentru voi. Dacă voi doriți să veniți în țara asta, ar fi bine să vizionați videoclipul ăsta până la final, ca să știți la ce prețuri să vă așteptați. Și nu doar prețuri, drumurile sunt bune. Nu avem ce comenta. Drumurile sunt bune, bine structurate, nu prea există ambuteiaj în Danemarca. Bine și ușor de deplasat. Oriunde aveți nevoie, vă puteți deplasa. Ce ține de prețuri la mașini, o să facem un video. Deja avem un video încărcat privitor la un gen de mașină, dar asta este o mașină ieftină, pe lângă ce prețuri mai au mașinile în Danemarca. Asta este Bilka noastră, magazinul despre care v-am vorbit mai devreme. Are o parcare foarte mare, după cum vedeți. Oh my god! Mergem să ne parcăm imediat și mergem la cumpărături. Să vedeți și să analizați voi și să vă dați cu părerea dacă se merită sau nu se merită. Imediat. Aici poți cumpăra 10 fructe la 25 de coroane. Asta vine 3 euro. Adică poți să alegi 10 diferite fructe din zona dată și poți să ai o sticlă de 1,5 litru de cola cu pant, costă 11 coroane. Asta vine 1,60 euro. Sticlă de lapte de 1 litru costă 19,95, 20 de coroane. Iarăși ne ridicăm la 2,90 euro. Deci, dacă dorești să mănânci un cașcaval bun, nu ai decât să dai minimum 55 de coroane, 500 de grame de cașcaval sau 400 de grame de cașcaval sau 200 de grame de cașcaval. Cașcavalul este foarte scump în Danemarca, dar asta este. Când zicem 68 de coroane pe 500 de grame de cașcaval, asta vine, ai 850 de ml de suc la 25 de coroane, da? Un suc natural te costă 25 de coroane la reducere. Ne uităm bine, da? La reducere, că așa costă 33 de coroane. Iarăși plecăm în 4 euro. Sau 2 sticle 10 euro. Până la momentul dat, despre prețurile care le-ați văzut până aici, scrieți în comentarii că urmează să vă arăt prețul la carne. E 1 kg 996 la preț de 100 de coroane. Luând în considerație că Danemarca este una din țările care vine a câte 7 porci pe cap de om pe an. Dacă ei sunt 5 milioane de oameni ca populație, gândiți-vă câte milioane de porci cresc în țara asta. Aici avem niște carne de vită. Uite așa, o bucată de vită la 1 kg 100, 300 de coroane, da? Se vede bine, da? 300 de coroane. Asta mi-e gătit. Uite aici, ai mâncare semi-gătită la 75 de coroane, 2 pachete din astea. Vine 300 de grame de mâncare într-o caserolă. Sau dacă dorești niște fileuri de pește, la 45 de coroane, pateu sau o găină, gata preparată, la 60 filiată. Avem prețul de 7 coroane, asta vine 1 euro. O pâine în Danemarca. Cea mai ieftină pâine care există e 1 euro. O pâine din asta de 1 kg 100, 32 de coroane. 4 euro 50. Iubitorii
de pâine neagră. Dacă sunteți iubitori de pâine neagră, este pâine neagră aici cu semințe de floarea soarelui. 1 kg de pâine la 28 de coroane, 4 euro. Avem și la 20. Avem așa un mini tortișor aici, nu? Cu 2 feliuți de căpșună pe el, 109 coroane, 15 euro. Sau așa, unul de 9 euro, o prăjitură. Sau 45 de coroane avem, 2 prăjituri. Deci, decizia vă aparține. Care vă gândiți să veniți? Ulei. Ulei de floarea soarelui, 1 litru de ulei la 19 coroane. 1 litru de ulei de floarea soarelui. Ceea ce noi folosim zilnic acasă, la gătit. Vrei să faci un frigărui, să mănânci cu un ketchup, așteaptă să dai 40 de coroane, de 700 de grame de ketchup. Da? Fii atent, ai 725 de grame și ai 400 de grame. La același preț. De astea mai crocante, așa, reducere, da? Fiți atenți că la reducere la 15 coroane, da? 15 coroane, da? 15 coroane. De obicei ele costă 20 ceva de coroane. Da? 16 coroane. Da. Astea sunt prețurile pe o pungă de chipsuri. 15 coroane. 100 de grame de chipsuri, 2 euro. Fii gata, dragul meu, să scoți 2 euro din buzunar. Minim. Dulcele. Nu? Bună ziua, dulcele. O pungă de ciocolate de 137 de grame la 30 de coroane. Fiți atenți. Reducere 29 de coroane. Dar fiți pregătiți că reducerea nu mereu. 59 de coroane, 60 de coroane, 7-8 euro. Bine ai venit! Ferrero Rocher, fetele. Iubiți Ferrero Rocher? 100 de grame, 24 de coroane. Oreo, 59 de coroane la reducere, 200 de grame. Tofifi, 24 de coroane. Da, uite așa. Vă place dulce? Kinder la copii, copiii plâng Kinder, Kinder 30 coroane. Vă place cafeaua? Vă place? Cum nu vă place cafeaua? Avem și cafea Boabi. 129 de coroane. 200 de coroane. 94 de coroane. 150 de coroane. Vă place cafeaua? Obeți? Fiți gata în Danemarca să vă cam lăsați de ea, că e scumpă. La vaza, la reducere jumătate de kilogram, da? La reducere jumătate de kilogram. Vă place? Bine. 12 coroane. Un Red Bull. Șoferii care iubiți să conduceți mult, dar nu mai puteți. Și beți Red Bull, beți cola, da? Beți cola la 12 coroane. Un ceai natural, așa, ăsta e scump. 30 de coroane, 2 bucăți, nu da. E Red Bull, că este gente ține trează. Fiți atenți. Asta a fost bilca cu mâncarea la ziua de azi. Ce părere aveți de prețuri? Scrieți în comentariu. Dar nu mai uitați încă de cel mai important moment din țara asta. Anotimpul. Anotimpul, dragi prieteni. Anotimpul. Aici e jale. E jale, oameni buni. E jale.